Bine v-am găsit la primul meu videoclip cu Stumble, guys. Nu uitați să facem 20 de like-uri și să dați subscribe. Suntem aici împreună cu Ania. Bună! Ania, deci codul este 834721 834 834 834. Stai! Păi da, pagă 834 8, 3, 4, 721 7, 2, 1. și dă aici pe albastru. Eu dau? Nu dau eu. Uite. Ok, eu am skin-ul de Bigfoot. Eu am skin-ul de Star. Nu de Star. Păi uite. Da, are linia de finish. Finish. Cred că strigat. Care e picul? Asta. Super slide. Eu câștig. Normal că tu câștigi, pentru că tu ești pro player pe ăsta. M-am dat ce... Nu am pingul mare. Hai că-s primul. Ania, te faci de râs în primul. Bine, mă! Nu ziceți că nu știu scena, da? Bă, doamne, să... A venit netul peste mine, bă. Bă, băieți, a venit netul peste mine și fete. A venit COVID-ul. Da, e clar. Nu te cred, bă, că bă, din cauza pingului face atâtea. Nu m-am calificat bine, m-am calificat. Dacă te califici, te califici. Nu te califici. Ba te califici? Nu te califici. Nu te calificat. Dar am zis fără supărare, da? Ba da, supărare. Da, roșu? Nu, dă-i roșu dacă vrei. Că oricum... Pentru că asta ai făcut și tu, ai dat un next. Acum, bă, dar nu pot să cred că cu ăsta nu câștigi. Nu câștigi, Ania, pentru că te-a dat când ne-a dat cu player. Lumea ne-a dat cu boți. Cu boții ăștia poți să-i împingi oriunde, că oricum... Mai bine eu pun că este bine. Mamă, ce m-am făcut? Block ball. Boom. Block dash inventory. Până ia ăla! Mamă, nu te cred că a doboră netul peste mine și efectiv. Mamă, 15 din 8, brother. Am câștigat. What? Ok, și... Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like. Am făcut o coroană. Ce numai? Închidem episodul. Nu uitați să apăsați butonul de like și mai continua. Pa!